Ei, salutare băieți, cu voi este România, YouTube, cum v-am obișnuit. Nu uitați să dați un like la acest videoclip și să vă abonați și să dați și un share să vadă prietenii dumneavoastră sau prietenii voștri, mai bine spus, cu noi și cu voi. Este cariera cu Juventus, cum v-am obișnuit, amicalul dintre Juventus și Bayern München. Eu pun pauză și revin când este un meci. Da, am revenit, este ziua afară, fantastic, un meci fantastic, soare fain, Neuer se pregătește, Pjanic cu Matuidi dă mâna, Rabiot este la noi în teren, la ei. Da, Lewandowski. Și să înceapă petrecerea, bineînțeles. Eu, cum știți, o să mai pun pauză ca să nu fie așa de lung videoclipul. Ce bine începe Juventusul. Este aici, tare se ține Juventusul în amicalul acesta, că după aceea o să fie partide nebune, partide imense. Faza asta e periculoasă, scăpăm, nu scăpăm încă de fază, nu scăpăm nici acum, nu scăpăm, este 1-0 pentru Bayern München. 1-0, Götze marchează. Ce se bucură Götze pentru că a marcat. Da, și a revenit. N-a putut nimic Ronaldo să facă și uite că și faultăm. Tot am încercat eu în aceste minute să le dau un gol, dar n-am reușit. Sunt prea puternici, ăsta a fost fault. Pun pauză și revin. Am pus pauză și am revenit când o să bată. O să bată oare bine? Bate, dar Sniker sau cum îl cheamă, portarul nostru apără fantastic mingea aceasta. Putea să-i se ducă pe sub mână, este din nou corner. Nu este corner. Seama pe Ronaldo. Doamne, ce prostie am făcut. Am pornit video când eram să dau un gol, cred că. Acum sunt ei pe contraatac, apărăm bine. Ne apărăm bine, nu apărăm bine, pentru că n-apărea portarul Rabiot. Rabiot pasă din nou cu Cristiano Ronaldo. Ronaldo, am spus. Cristiano Ronaldo s-a enervat. Dar degeaba că nu putem să le facem față, băi băieți, băi. Sunt foarte puternici. Da, și este din nou fault. Am pornit video să vedeți că ăsta este gol. Nu este. Mai bine nu-l porneam. N-a fost gol. Dar s-a gătat prima repriză. Eu pun pauză și revin când începe a doua repriză. O repriză cred că mai nebună decât aceasta. Da. Și am revenit cu a doua repriză mai nebună decât aceasta, cum am spus, pentru că alergăm după egalul acela. Ronaldo. Vine Rabiot tare, Ronaldo. Toată lumea îl caută pe Cristiano. Dar Ronaldo astăzi zici că n-a fost în teren. Toate pasele l-au căutat pe Ronaldo. Douglas Costa. Nu, să nu-l mai caute pe Ronaldo, a spus Douglas Costa. Pasă acum cu Ronaldo. Pasă cu Ronaldo, am spus. Dar na. Până la urmă. Asta e viața. Din nou acum cu Ronaldo. Ronaldo pasă cu Dybala. Dar nu i-a prea reușit faza. Da. Și-am revenit. Și din nou cu o fază. Dar când pornesc videoclipul, ai că iar este faul. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, se remarchează fantastic. Ronaldo, să vedem dacă putem egala. Cristiano Ronaldo, apără Manuel Neuer. Nu-i prea fain Neuer. De Ligt. O, ce schemă, Bonucci. Trebuie să se apere cu toată forța. Pasă cu Cristiano, Ronaldo, Dybala, Ronaldo și Dybala n-au putut să facă nimic.
Și oare așa se va găta meciul acesta, amicalul acesta, ultimul amical? Cred că așa, da, așa este. Așa este. Să vedem dacă a semnat Artur cu noi. Fantastic. Transferuri. Shortlist. De ce? De ce nu vrei tu, măi, să semnezi? Uite câte stau. 50.000 stau. 50.000, 500. Și la bani o să mai pun 96.500. Dacă nici așa nu semnezi, vine meciul cu Parma, eu pun pauză și revin când suntem în meci. Am revenit, Parma va începe. Ronaldo este acolo, Dybala, și el este prezent să le dea o lecție la cei de pe locul 4. Adică la Parma îl vedem pe Gervinho bătând această minge superbă și din nou dusă. Gervinho din nou bate. Eu pe Gervinho știu de când eram mic, dar eu pun pauză și revin când este ceva mai important. Pentru că acum nu este nimic important, poate această fază nebună. Cristiano Ronaldo demarează în forță. Ronaldo nu s-a remarcat la amicalul acesta, dar Ronaldo vrea să dea multă încredere în jucători în acest meci superb de Serie A. Pjanic. Da, pun pauză. Am revenit așa pentru că aici a fost o fază superbă și decât să pierd faza aceasta, mai bine nu Ronaldo. Pus pauză ca să pot să îi dau drumul la videoclip și uite că tot n-am avut noroc. Haide bă băiatule bă, haide, Dalio, pasă cu Ronaldo pasă cu Dybala, Paulo Dybala este în frunte, Dybala, vine cu șutul magic, 1-0, Juventus, 1-0, Juventusul. De ce se vede tricoul negru și acolo se vede altcumva? Asta nu înțeleg. Juventusul. Ronaldo nu vrea să lași așa. Ronaldo, Cristiano, Ronaldo. Încerca și el norocul, băieți. Cum se spune, să încerc norocul. Alexandru. Din nou pasă cu Cristiano. Ronaldo. Pun pauză. Da, s-a gătat prima repriză dintre Parma și Juventus. 1-0 pentru Juventus, Torino. Din nou Ronaldo vrea să se remarce și el. Cristiano Ronaldo. Lăsa mut pe portar dacă mergea. Mingea aceasta în plasă. Douglas Costa. Ce greșeală. Douglas Costa, Rabiot. Ronaldo, nu mai vrem greșeli, frate, nu mai vrem greșeli. Apără portarul de data aceasta. Nu am vrut greșeli. Ba, n-a apărat. Din nou arăta Ronaldo, incredibil așa ceva. Douglas Costa îl face și pe arbitru dacă e vorba să facă aici scheme. Ce schemă reușită de Douglas Costa și ce gol formidabil. Trebuie să te bucuri la faza aceasta, măi Douglas Costa. Formidabil. A făcut și o schemă fantastică. Să vedem schema. A fost în schimbare la ei. Eu vreau să văd schema. Aia vreau.
vreau să văd eu. Să văd schema. Oh, ce fain și ce șut cu dreptul. Eu pun pauză și revin. Băieți, ca să nu avem dubii, uitați, joc pe greu. Și am dat 2 goluri așa, pe foarte greu. Legendar, cum ar fi spus în FIFA 2020 pe calculator sau pe PS. Ca să nu avem dubii, Dybala. Din nou prea fantastic, Paulo Dybala. Și pornește în atacul nebun. Nimic nu se leagă la Ronaldo. Absolut nimic. Nimic nu se leagă la Ronaldo. Eu vreau să-l aduc pe Arthur. Vreau să-l aduc. Dar nu vrea să semneze. Bravo, nu! 2-1, fantastică faza, Cuco se bucură, Dybala este foarte nervos, dar na, până la urmă, asta e viața. Din nou Ronaldo să încearcă norocul și din nou nu poate să facă nimic. Deci dacă ne egalează Parma, este ceva superb, este ceva de neuitat. Tot încercăm să-i dăm o pasă la Ronaldo, să plece în atac, să facă senzații și Ronaldo, dar nu mai poate. Mai este încă 3 minute de prelungire și se va găta și această partidă nebună, vine cu șutul, un șut foarte, foarte reușit și este gata faza, mingea aceasta va fi gata, va fi tare dată și se gata și meciul cu Parma, un meci superb. Ce se bucură Daliu acolo, pentru că a fost primul meci de seria, câștigat cu 2-1. Un meci superb. Da, cum v-am obișnuit. Khedira nu va fi vândut, băieți. Și vine un meci superb de Supercopa cu Lazio. În celălalt episod va fi Supercopa cu Lazio. Seria noi stăm, cred că bine. Stăm pe locul 5. Lazio stă pe locul 4, Atalanta pe locul 3, 2 Napoli, Milan 1. Eu ce-am vrut să văd? Juventus, tabelă mi-a dat-o. Mi-a dat cu Starburg, Atletico Madrid, Leipzig. Aici pe locul 3 Sporting, Napoli, PSG și PSV. Valencia, Zenit, Malmö și Porto, Interul, Galatasaray, Moscova și FC Bayern este pe primul. Pe locul 4 suntem noi, locul 5 Port, Atalanta, FC Barcelona și Lille. Bayern 0-4, Liverpool, Real Madrid, Ajax. Cea mai tare meci din ăsta. Cele 3 echipe sunt fabuloase, 2-ul, 3-ul și 4 sunt bestiale. Aici Chelsea, Dortmundul, aici Lokomotiv Moscova, AS Monaco, Manchester City și Benfica. Superb. Aici Super Cup. Avem de dat doar un meci cu Lazio. Să ne dea mai mulți bani. Eu încerc încă o dată transferul ăla, dacă nu-mi iașă. Dacă nu-mi iese, asta este. Eu nu mai mă rog de el să vină. Eu nu mai mă rog de el niciodată să vină. Ce dracu, stau atâta și mă rog de el, îi dau 70.500. Nu îi dau 70, îi dau 80.500. 80, 75. Și aici îi dau 97.500. 97.500 și să nu vii, băiatule. Și hai să închei și acest videoclip. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și să dați un share să vadă și prietenii voștri. Cu voi este România YouTube. Și dacă vreți și partea a patra din cariera nebună cu Juventus, nu uitați să dați un like. Și dacă mai vreți altfel de transferuri, să scrieți în comentarii. Cu voi a fost România YouTube. Noapte bună, cele bune. Este la 1, la 2, 48 noaptea când am postat. Și să aveți o noapte plăcută.
tot ce vă doriți. La revedere, vă pup!